Grebl, acuza ei grele după dezvăluirile lui Sebastian Ghiță, subliniere ISR-i au dorit să disciplineze activitatea CCR. Toni Grebl, fost judecător al CCR, a declarat la România TV că principal cinta serviciilor secrete a fost Curtea Constituțională. Sebastian Ghiță a susținut într-un interviu că Florian Coldea, fostul director adjunct al SRI, i-a fabricat dosarul fostului judector al CCR ca să forceze demisia lui George Maior de la conducerea Serviciului Român de Informații. Toni Grebl a precizat că na subliniere ISR-i au dorit să disciplineze activitatea Curții Constituționale. După părerea mea, numai Curtea Constituțională a fost una din tintele principale și numai s-a profitat de declarația aceea halucinanță. Sicoldea a profitat de declarația aceasta a lui Maior, dar tinta principală a fost Curtea Constituțională, activitatea ei, și faptul că SRI n-au dorit atunci ca activitatea curții să fie disciplinată și să devină sia mai ascultătoare fata de instituțiile de forța. Probabil au sperat că vor găsi ceva grav în activitatea unui judecător al CCR care să justifice o asemenea intervenție brutală în activitatea curții în perioada în care curtea se pronunța asupra a trei legi pe care SRI-ul și DNA-ul le considerau esențiale pentru activitatea lor, și mă refer la cele trei legi cunoscute de legile Big Brother. Ca să poti să arăti un judecător al curtii trebuia să existe o faptă gravă care să justifice o asemenea măsură. Sinegasindu-se nimic, atunci Coldea și Covesi a otarat ca un exemplu poate fi dat prin ridicarea mea de la hotelul unde locuiam. Spre nenorocul lor nu au găsit nimic în activitatea mea, astfel ca din 22 ianuarie 2015 când m-au ridicat și m-au dus la DNA, când presa și noi toti am fost socati, mai toată lumea a început să înțeleagă că nu are nimic de a face activitatea mea, cu ridicarea și îndepărtarea mea de la curte, a declarat Toni Grebl la România TV. Sebastian Ghiță a relatat în interviul acordat lui Ion Cristoiu sublinierei difuzat la România TV despre cum a ajuns Florian Coldea, fost director adjunct al SRI, să îi pregătească demisia lui George Maior, fost director SRI, înscenând dosarul judectorului CCR Toni Grebl. Sebastian Ghiță susține că la baza demisiei lui George Maior din fruntea SRI ar fi fost Florian Coldea, care i-ar fi fabricat dosarul lui Toni Grebl. I-am spus lui Coldea direct. Eu cred că tocmai ce a izburat directorul de serviciu. Cred că ai făcut-o intenționat. I pe mine nume pe cele subliniere ti. Ce nu se poate să nu subliniere tie nimeni din serviciu de faptul ce presubliniere dintele îl cheam pe director subliniere îi cere demisia. Le spunem altora ce presubliniere dintele nu a subliniere tiut nimic subliniere tu, Coldea, nu ai subliniere tiut nimic subliniere i Maior s-a dus la presubliniere dinte ferese subliniere tie nimic, luat de la bilancul Maiului. Nu, eu cred ce, cu toată prietenia, cu
punându-se la dispoziția cotrocenilor să vin la SRI, eu cred că, stârnindu-se acea dezbatere în societate, sublinierei văzând interviul lui Maior, în mintea lui Florian Coldea a apărut această oportunitate, a precizat Ghic.